Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli, care este problema, provocarea, soluția, ce anume se întâmplă, rezultatul final, dar și surpriza. Este o citire de dragoste în general vorbind. O să te rog să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc, pentru că este o citire generală. Bun, se pare că în momentul de față văd aici energia unei persoane care știe foarte bine cât valorează. Da? Îndrăgostiții. O conexiune cu zodia Gemeni pentru unii dintre voi, dar văd aici o parte masculină care este foarte încântată, da, de către tine. Văd aici o ieșire, un drum pe care fie l-ai făcut, fie urmează să îl faci. Și văd faptul că în acest moment cineva te ajută să treci peste un anumit obstacol. Este cineva care vrea să îmbine aici iubirea cu niște activități comune. Cineva își dorește totul. Poate este vorba despre tine. Însă văd și o energie duală. În momentul de față ești foarte eliberat, mai ales dacă ești femeie, în acest moment te simți eliberată, te simți bine, simți că toată lumea este a ta și mai mult decât atât ești conștientă că îți dorești fie o relație serioasă pe un termen mai lung în care să lupți cu această persoană sau să lupți cu o persoană pe care o vei întâlni pentru un anumit obiectiv. Dacă ești bărbat, văd aici o persoană foarte sigură pe ea. Este o femeie aranjată, o femeie care ține foarte mult la planul material, la planul fizic și văd aici o eliberare pe care cineva o are. Da? Mai văd aici o relație la distanță în alte cazuri, dar dacă te interesează munca, aici mai văd faptul că lucrezi la ceva care să știi că îți aduce foarte mult succes, îți aduce foarte multă împlinire. Aici tu dai totul din tine, lucrurile vin de la sine. Din punct de vedere financiar, văd un răspuns pozitiv, văd o creștere a vibrației, a frecvenței. Să vedem care este problema. Problema este 2 de bâte. Da? Problema este că cineva este cam indecis aici. Cineva are nevoie de un ajutor, mai ales partea masculină, are nevoie de un sfat, de o ghidare. Văd și un moment în care pentru unii provocarea asta poate să țină de o distanță care este între voi. O distanță. Se accentuează mult acest aspect. Dar provocarea ține și de o alegere pe care cineva o are de făcut, așa cum spuneam eu. Se simte foarte intens acest aspect. Să vedem în continuare. Foarte frumos, Părăteasa, Cavalerul de Spade. O conexiune văd cu zodia Taur, zodia Balanță. Mai avem până acum zodia Fecioară, Capricorn, Leu, Scorpion, Vărsător. Văd aici că în viitorul apropiat tu vei avea o surpriză care ține de o femeie. Pe de altă parte, văd că te vei ocupa foarte mult de plăcerile tale, de ceea ce este în jurul tău, de casa ta, de familia ta. Și văd aici pe cineva care vine către tine și care te va surprinde. Cineva care scoate sabia și spune gata, până aici vreau să vedem cum anume stau lucrurile între noi. Ce mai văd este faptul că în viitorul apropiat aici vei primi foarte rapid un mesaj, un apel telefonic. E ca și cum cineva îți spune hai, coboară și hai să ne vedem. Ieși din casă și hai să discutăm, hai să clarificăm o situație. Mai văd și o surpriză din partea unei femei pe care tu o vei avea. Da? Și soluția este asul de bâte, soluția este pasiune. Da? E ca și cum a fost aici pasiune, dar acum e pusă pe pauză, e pusă în așteptare. Soluția poate să fie și ceva spontan pe care tu vei face, da? Deci a acționa spontan sau poate cineva acționează spontan în legătură cu tine.
văd în viitorul apropiat o foarte mare atracție pentru cei mai mulți dintre voi. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. Da? Cu împărăteasa, în primul rând. Ok, au ieșit multe cărți. Aici văd un noroc pe care tu îl vei avea în legătură cu o suferință. Da? E ca și cum ai sacrificat ceva pentru suferința ta, pentru plăcerea ta. Și poate să fie vorba despre o prietenă care vine aici și te ajută. Sau despre o femeie care are un copil, care la fel poate să vină să te ajute. Te văd aici și pe tine că îți faci norocul cu mâna ta și atunci accepti și spui ok, atunci să spun încerc să ies cu prietenii mei, dacă ieși și nu a apărut nimeni, da? Pentru că pentru cei singuri văd că nu apare nimeni pentru că voi nu vă bucurați de viață, nu aveți acea energie de a trăi intens, de a vă bucura, de a vă aventura prin tot felul de locuri, prin tot felul de situații. Iar dacă este vorba despre o relație, văd aici că e ca și cum vei accepta un final sau vei accepta ceva anume, vei sacrifica ceva tocmai pentru starea ta de bine, pentru norocul tău. Cineva va dori aici să se împrietenească cu tine, mai văd. Și ceva legat de un bărbat care e la drum de tine sau cineva care face multe drumuri. Hai să vedem cavalerul de spade în acest context. Ce vrea să spună cavalerul ăsta de spade? Cineva va fi sincer cu tine. Da? Pe neașteptate, cineva îți dă un mesaj, te sună, vrea să vorbească cu tine și îți va face o declarație. Poate cineva îți spune că are niște probleme aici, niște probleme oficiale, sau că s-a săturat de anumite lucruri. Deci cineva îți va spune de un final brusc. O discuție foarte sinceră pe care o vei avea cu cineva anume. Și are legătură cu o alegere, așa cum am zis, pe care cineva o are de făcut sau o va avea de făcut. Uite, pentru că persoana asta spune, bun, nu mai vreau indecizie, nu mai vreau situația asta și îmi doresc acest lucru de la tine. Vreau să fim împreună, vreau să mergem pe un anumit drum. Da? Surpriza poate să vină și din partea unei persoane care nu știe pe cine să aleagă. Da? Unii poate să îndăți între unghiuri amoroase, pentru că se accentuează foarte mult acest aspect în unele cazuri. Iar dacă ești o persoană singură, văd că vei avea o discuție cu o femeie și această discuție te va trezi puțin la realitate. Da? Hai să vedem soluția. Asul de bât. Soluția este să te ancorezi foarte mult în pasiunea ta. Da? Să te lași, să simți lucrurile mai profund, să te bucuri de viață fix așa cum este ea. Să te bucuri pur și simplu de ceea ce vine către tine. Uite. Wow! Dragilor, aici să știți că mie mi-apare cineva. Uite, este o nouă persoană care urmează să-ți scrie, urmează să comunice cu tine, urmează să îți propună poate o întâlnire sau chiar o relație serioasă. Pentru că văd un nou început, mai ales pentru cei singuri. Dacă ești într-o relație, aici văd o resetare care poate să apară printr-un mesaj. Da? Printr-un mesaj. Soluția poate să țină și de ideea aceasta de a vindeca anumite traume pe care le ai tu, traume legate de copilul interior din tine. Da? Însă din ce văd, acest cavaler de spade nu prea o să mai poate să aștepte și vine către tine. Da? Hai să vedem în continuare ce urmează să se întâmple și avem 6 de spade și 3 de bâte, un drum pe care tu îl vei face aici sau cineva care îți vine în vizită. Vei fi în centrul atenției, vei străluci de-a dreptul. Cineva te ia de mână și îți spune, hai să mergem undeva, hai să facem lucrul respectiv. Mai văd aici o schimbare care apare și o deblocare.
Da? Deci avem asul de bâte, 2 de bâte și acum 3 de bâte. Este clar aici o deblocare pentru cei mai mulți dintre voi. O atracție foarte mare simt față de cineva anume. Hai să vedem, 6 de spade. Sau cineva îți spune că vrea să vină la tine, să vină către tine. 6 de spade, da? Foarte interesant. Deci aici e clar că tu vei avea parte, da? De un moment în care cineva îți spune un secret, da? Cineva găsește o soluție, cineva iese la vânătoare aici, vrea să te vâneze, vrea să te prindă cumva. Și e o surpriză, da? E ca și cum cineva profită de un anumit eveniment, profită de o anumită situație. Să vedem 3 de bâte. Wow! Foarte multă atracție din nou, deci se accentuează mesajul. O tentație mare. E ca și cum cineva vine așa și nu știe cum să-ți spună lucrurile. Te ia prin învăluire aici. Uite, pentru că are niște sentimente foarte, foarte puternice. Și mai văd o discuție pe care o vei avea în legătură cu o supărare pe care fie persoana asta o are, fie tu o ai și acum îi spui, dar văd ceva foarte frumos. Uite, la o zi de sărbătoare, la o zi mare. Surpriza este moartea, o conexiune cu zodia Scorpion, dar și o transformare majoră, o schimbare majoră în viața ta. Deci tu în momentul de față treci prin niște schimbări mari. Avem lumea, moartea, e clar vorba despre un final, dar și despre un nou început. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce e cu surpriza? Uite, surpriza ține de o călătorie, da? Sau de o mutare, de o relocare. Ceva care se termină undeva la un drum sau primești o veste că în sfârșit s-a terminat ceva undeva la drum de tine. Nu? Și pot fi și niște discuții ciudate. Mai văd eu aici. Dar uite, care se finalizează într-un sens pozitiv, pentru că văd aici o schimbare majoră pentru tine și care ține de un bărbat. Da? Însă e cineva care nu va aștepta, cineva care va acționa direct. O schimbare, un copil care poate să apară, o călătorie îndepărtată pe care o vei face. Poate chiar știu eu o casă într-un loc mai izolat, într-un loc mai retras pentru unii. Uite, se finalizează ceva, deci o relație se transformă definitiv. Definitiv. Bun, hai să vedem acum și acest oracol ce spune. Ok. Oracolul vorbește despre foarte mult succes, despre o persoană cunoscută sau despre o persoană care vrea să oficializeze o relație. Dacă ești o persoană singură, vezi că este cineva care se uită către tine, cineva care te admiră. Dar care te vede ca fiind o persoană diferită. Da? Și uite, văd foarte multă atracție aici, da? Foarte multă dorință, însă cineva, văd aici că se mișcă încet și sigur. Cineva mai face un pas către tine, iar face un pas înapoi. Deci poate să fie și ceva stabil în acest caz, da? Și ceva stabil. O întâlnire romantică. Uite. Și cuiva văd că îi va fi teamă aici în legătură cu o activitate comună, poate e vorba de o sarcină sau chiar de o casă, de schimbările acestea uriașe care apar. Deci o citire foarte, foarte frumoasă. Și văd o călătorie aici într-un loc scump sau ceva legat de o mașină pentru unii. Foarte frumos. Un ultim sfat de la îngeri. Da.
Aici văd că cineva are niște probleme în familie sau cineva are ceva de rezolvat cu un părinte. Chiar dacă aceștia mai sunt sau nu în viață și poate e vorba despre tine, pentru că văd aici o dependență, o adicție emoțională, poate aveți niște obiceiuri comune mai puțin plăcute. Unul dintre voi aici trebuie să vindece aceste probleme. Poate e vorba despre tine, da? E cineva aici care a purtat o mască falsă și să vedem mai departe. O nouă iubire, o nouă persoană intră în viața ta sau o nouă etapă în relație. Poate persoana asta își rezolvă traumele și este altă persoană, tu îți rezolvi traumele și devii un alt om, dar pentru unii dintre voi văd clar aici o nouă iubire care apare sau poate a apărut deja în viața ta. Deci aici e răspunsul. Uite, tu ai chemat acest suflet pereche, ai făcut afirmații sau faci afirmații, vizualizezi, vrei să fiți împreună sau vrei să cunoști poate o persoană, da, bună. Și aici, uite, mie mi-apare un flirt foarte curând. Deci niște vorbe, ceva frumos, drăguț și o vacanță sau un timp de calitate petrecut împreună. Pentru voi. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Dacă ați rezonat cu mesajele, vă invit să apăsați butonul de like, apăsați clopoțelul, puteți să lăsați și un comentariu și de asemenea vă invit cu drag și la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.